Partea a doua cu femeia psihopată. A început să dea cu piciorul în ușă deoarece nu îi răspundeam, iar noi ne-am ascuns în cameră și am chemat poliția. În timp ce poliția era pe drum, femeia a spars ușa, iar eu cu prietenul meu ne-am închis în baie. I-a luat ceva timp până să-și dea seama și poliția a ajuns acolo. Ea a reușit să omoare un polițist, dar au reușit să o prindă. După ce au arestat-o pe femeie, ne-a găsit și poliția și într-un final am putut merge acasă. Femeia este acum în închisoare într-o celulă specială. Morala poveștii: nu-ți face casa lângă un azil de nebuni.